Mă uit uneori în oglindă și sunt foarte confuz. Imaginea pe care o văd nu seamănă deloc cu cea din mintea mea. Văd un bărbat în deplinătatea maturității, cu părul grizonat, deja cu început de riduri. Parcă nu mai arăta părul cât era mai demult. Și mi se pare că e altă persoană. Eu mă știam altfel. Dacă mi-aduc bine aminte, imaginea din mintea mea e aceea unui băiețel șaten, cu părul creț, cu pantaloni tot timpul murdar pentru că alerga toată ziua fără încetare și un băiețel care vorbea tot timpul, repede și tare. Ceva s-a schimbat de atunci. Parcă mai ieri eram copil, la țară, și în timpul liber obișnuiam să mă joc, atunci când băieții îmi dădeau voie, cu băieții și fetițele vecinilor, unde stăteam. Și așa cum mai tot băieții sunt la vârsta respectivă, fotbalul era viața mea. Dacă se putea 25 de ore din 24. Dar se întâmpla un lucru foarte interesant. Una dintre fetițele vecinilor era chiar plăcuță. La cât pricepeam eu atunci, îmi plăcea. Avea ea așa ceva interesant. Numai ce auzeai spunând. Hai să ne jucăm de-a mama și de-a tata. Fetițele mai mari zâmbesc. Cred că așa a spus și voi, nu? Cu toate că nu era prea pasionant pentru mine, acceptam. Nu puteam să o refuz. Și eu eram tata, evident. Ea era mama și păpușile ei erau copiii. Și nu pot să-mi opresc un zâmbet aducându-mi aminte ce se întâmpla în acele clipe de după amiază. Luam din casă foarfecele mamei și mă apucam să tai cică unghiile copiilor cu degete cu totul. Și făceam eu pe asistentul medical și le dădeam câte 10 injecții pe oră. Dacă aș fi primit și eu așa, cred că acum nu m-ați mai vedea. Și mă apucam să le fac baie, am un tată ideal. Numai că baia se întâmpla să aibă loc într-o băltoacă de nămol din cârpă. Nu așa că era frumos jocul de-a mama și de-a tata. Probabil că la voi era diferit, dar tot ceva de genul ăsta. Au mai trecut ani și jocul s-a transformat în realitate. Eram student în anul 4, în Cluj. Așa, ca din întâmplare, mi-au căzut ochii pe o domnișoară brunetă ce intra în biserică în primul sabat, la început de an universitar. Îmbrăcată simplu, adventistă adevărată. Chiar era drăguță. Eu, așa și așa, după cum se vede. Numai că eram vorbăreț de fire, asta v-am spus, și asta compensa oarecum. Am reușit să aflu că o cheamă Diana și a venit în Cluj să studieze ceva biologie, ceva asistență medicală. Și pe aia să-mi explice de neuroni, de sinapse, de sânge, de globule. Chineză curată. Nu pricepeam nimic. Ascultam, liniștit. Eu eram student la electronică și chiar îmi plăcea ceea ce făceam. Și începeam și eu să-i povestesc. De rezistențe, de curenți. Ia să-i dați de bine la mine. Japoneză. Unde mă găsesc? Care era foarte diferit. Numai că acestea par lui Dumnezeu să aducă împreună doi oameni foarte diferiți, care să se șlefuiască unul pe altul și să se respecte toată viața, chiar dacă se pare că nu au nimic unul cu celălalt. A început să fie dragă și ne-a făcut dragul să ne căsătorim. Într-o zi, era chiar pe început de vară, în timp ce ne plimbam prin grădina botanică, așa mi-a fost plăcit, cum sunt toți băieții de altfel, chiar dacă nu le cunosc.
Am întrebat-o dacă vrea să-și împartă viața cu mine. S-a blocat, a roșit toată, și-a cuprins obrajii în palme. Și-a spus da. Am roșit și eu. Și la vreo 3 luni după acest moment, spuneam da împreună. Mai întâi în fața ofițerului stării civile și apoi la altar în fața lui Dumnezeu. Și aproape că nici nu mi-am dat seama, eram unul cu familie. Ce nou suna pentru mine. N-avea prea mult în comun cu ceea ce făcusem eu până atunci. Îmi plăcea să fiu așa mai lângă. Dar, asta e viața. Și viața trece repede. La 2 ani după căsătorie s-a născut primul băiețel. Semăna perfect cu soția mea. De la mine avea doar ochii verzi și gropița din barbă, pe care o am și eu de la tata. Și am dat-o mai departe. După încă 2 ani, s-a născut și al 2-lea băiețel. Semăna mai mult cu mine. Avea ochii căprui ai mamei și de la mine nasul strâng. După cum se vede. Soția am încercat să-mi explice că e ceva genetic și se transmite. Eu, ne pricepând prea mult, te spuneam așa cum spun toți bărbații căsătoriți. Da, dragi, cum spui tu? Și aproape fără să vreau, m-am trezit cu o nouă meserie. Dacă aș putea o numi așa. Cea de părinte. Una care nu se învață în școli, pentru care nu găsești manuale, n-ai profesor care să-ți dea ore particulare, și ce-i mai rău, că nu se termine niciodată și nici nu poți să schimbi. Îți rămâne un singur lucru de făcut. Să o profesezi cât mai conștiincios cu putință. Pentru că e singura activitate din viață în care formezi oameni. Atât ca și cetățeni de valoare ai societății acesteia, cât și ca viitor cetățeni ai Împărăției Cerului. E extraordinar să crești un copil. Să vezi cum se naște, să-l vezi cum îți zâmbește prima dată, să-l ții de mâini prima dată când începe să meargă, să-l auzi prima dată spunându-ți tată, de fapt mai întâi mamă și apoi tată, să-l duci la școală în prima zi, să vină acasă fericit că a luat o notă bună. Chiar e extraordinar să fii părinte. Băieții mei aveau temperamente foarte diferite. Băiatul cel mai mare era mai liniștit, mai cu minte. Aveau temperament mai domol și era mai responsabil. Semăna mai mult cu mama. Băiatul cel mic era exact pe dos. Dezordonat, neatent, independent, agitat. Trebuia să-i spui de 5 ori un lucru până să-l facă. Dacă întrebați părinții mei, vă spun că semăna mai mult cu mine. Asta este. Și era foarte interesant să vezi cum se dezvoltă în paralel pe fiecare în felul lui. Foarte diferiți unul de celălalt. De altfel îmi plăcea să mă joc cu ei, să mergem la plimbare împreună, să jucăm fotbal, să mergem să facem cumpărături. Problema era să fim împreună când era ceva de făcut. Băiatul cel mai mare mai venea să mă ajute așa. Chiar îi plăcea să mai facă ceva pe lângă casă, să mă ajute, să-mi dea mână de ajutor. Pe altul cel mai mic, în schimb, doar cu mare, predici, venea să facă ceva. Lui plăcea să facă absolut nimic. Pasiunile lui erau cu totul altele. Fotbal și ai semnat cu mine. S-a mai inventat ceva între timp de când eram tânăr, Messenger. Toată ziua era, vorbea cu cine știe cine, cu cine știe unde. Era captat acolo, nici dacă îl întrebai cum îl cheamă, nu spunea nimic. Și în ultimul rând, un Counter-Strike. Și acolo îl găseai dimineața, jucând și toată ziua la joc. Mama avea mai multă răbdare cu el. Eu, în schimb, nu prea. Și mai spuneam uneori că dacă o să continue tot în ritmul ăsta, sunt mici șanse să ajungă ceva viață.
Atunci se supăra, era tăcut, se retrăgea în camera lui. Obișnuiam să mă rog, împreună cu soția, pentru copiii noștri, ne rugam lui Dumnezeu să ne dea înțelepciune, să-i creștem exact așa cum trebuie. Acum vreo 3 luni, într-o după masă, stăteam în sufragerie liniștit, răsfoind o carte pentru a pregăti o predică pentru sabatul ce urma. Am auzit pași în fugă pe scări și soția mea a intrat în gând în cameră. M-am speriat, nu știu ce s-a întâmplat și cine ce a pățit. A venit la mine plângând și spunându-mi că băiatul cel mic a venit cu o mașină, cu un prieten și pleacă. Pleacă de acasă. S-a săturat de noi, s-a săturat de reguli, s-a săturat de restricții, s-a săturat de biserică, de școală, de tot ceea ce a avut până atunci, vrea o viață liberă. Am rămas mască, nu-mi venea să cred. Copilul nostru să plece de acasă. Nu noi l-am crescut. Ce s-a întâmplat? Nu eram noi părinții lui? Unde putea să găsească ceva mai bun decât îi puteam oferi noi? Numai că avalanșa de întrebări din mintea mea n-avea timp să-și primească răspuns. Băiatul a intrat repede în cameră, a venit în fața mea și mi-a spus că s-a hotărât să plece. Fără prea multe vorbe, să nu mă apuc să-i mai țin predic, să nu mă apuc să-l convin. E 100% hotărât să plece. Pentru că tot e copilul nostru și pleacă și are de gând să nu mai vină niciodată, spunea că i s-ar cuveni și lui ceva din ceea ce avem. Doar era copilul nostru și spunea el că nu-i normal să plece de la casa noastră cu mâna goală. Să-l opresc? Nu puteam. Era mai mare decât mine cu un cap, așa cum ați văzut. Am vorbit și cu soția, ne-am întrus să-i îndeplinim dorința. Și-a luat ceea ce știa că era lui, haine, telefon mobil, mașină, calculator. Din ceea ce aveam, am mai primit și niște bani. S-a uitat la noi să vin satisfăcător și a spus așa, în bătaie de joc. Mersi, dragi părinți, am scăpat de voi. Nu trebuie să mai faceți griji pentru mine, sunt pe cont propriu. S-a urcat din portiera și a dispărut prietenul lui într-un nor de praf. Nici la revedere n-am mai spus de credin ce era. Am rămas cu Diana în poartă, ținându-ne de după umeri, cu ochii plini de lacrimi. Nu ne venea să credem. Într-o casă atât de fericită cum fusese a noastră, parcă s-a rupt ceva. Mie nu mai vrea să fie cum a fost înainte. Parcă de undeva, nici noi nu știm de unde, o umbră a coborât în casa noastră. Diana e tot o mamă bună și o soție devotată, dar parcă e tot timpul tristă. Și în bucătărie, timp ce face mâncare, privește undeva în gol. Eu, ca de obicei, tot cu stresul cotidian, cu munca, dar parcă mi se pare tot mai inutil ceea ce fac și când vin acasă, parcă mi se pune un nod în gât. Când ne adunăm la micul dejun sau la cina de seară, e tot timpul un loc gol la masă. Și împreună cu rugăciunea pentru masă vin și lacrimi și mâncarea parcă loc să o ia în jos, o ia în sus pe gât, așa mâncăm. Numai cum a fost înainte. Sâmbătă seara facem deschiderea sabatului și ne apucăm să cântăm ceva și să ne rugăm. Dar parcă atât de fals, unul numai între ei, parcă era mai bine în patru. Băiatul meu, cel care a plecat, știa să cânte și la pian și la orcă, îi mai acompania și parcă era altfel. Acum căutăm cântări cu strofe cât mai scurte. Într-o zi, venind acasă, am auzit pe cineva că plânge. Nu știam ce s-a întâmplat. Parcă erau suficiente șocurile pe care trecuse până atunci. Mi-am găsit soția plângând și având în pat un tricou al băiatului care a plecat. Și
așa cum a spus și el și așa cum am spus și eu, era dezordonat și își împrăștea hainele peste tot. Una dintre hainele lui a rămas acolo și a fost găsită de mama lui timp ce făcea curățenie. Dar parcă mai bine era când era dezordonat decât acum când nu mai era deloc. N-am primit de la el nicio veste de 3 luni de zile. Nu mai știu nimic ce se întâmplă cu el, unde este, ce face, dacă are ce să mănânce, dacă are unde să doarmă. Noi le avem pe toate acestea, numai că nu prea mai putem mânca, nu prea mai putem dormi, nu prea ne mai arde de nimic. Și am venit azi la Paris să vă întreb și pe voi, nu știți ceva de băiatul meu? Nu? Nu l-ați văzut? M-aș bucura să-mi dați detalii. Poate că se va întâmpla, însă mi-e greu să cred, deja sunt pesimist. Cred că nu o să-l mai văd niciodată. În mod normal, într-o familie, e mai multă tristețe și mai multe griji decât bucurie. În familia noastră, bucurie nu mai e deloc. Și poate ar mai fi, doar dacă băiatul nu s-ar întoarce acasă. Cine știe?